Salutare lume! Eu sunt Dan și astăzi vă prezint un episod de Minecraft aici alături de Dariusică, care o are mică. Ce-i cu drumul ăsta aici? Ai luat? Să-mi luat și să-mi bă, ai uitat că ai zis. Asta e altă zonă. Bă, cine știe? Da! Da, stau cu shift, de ce? Eu fac ceva, luminez. Tu fă-ți casa aia care... Vrei să-ți dau eu capătul meu, nu? Trebuie să mă duc până partea cealaltă. Și în partea cealaltă mai e parte de mine. Mamă, vreau să mai găsesc diamond. Deja mi s-a dus un pickaxe. Deja mi s-a dus un pickaxe. 3. Cât? Da. Dai mă, ce puțin! Bă, nu mi-am avut 2 stecuri. Stai, ce pe aici am fost semi... Stai, ce... Da. Stai. Mai șef. Da. Ce ăla? Nu, e mai șef. Da, cu ce salvie? Pentru ce vrei pânză? Și după dacă pe diferit cu tine? Da, așa nu ne dăresc. De vrei, le pui boss. Din vreo 50. Nu știu, bă, păi dacă era de în care găseai portalul de... nu știu de unde făceam în loc de ochii aia. Și de ce ziceai tu să vin acasă, mă drag? Că aia că am explorat toată bine. Da. M-am dat chiar 3 pânzi pe aici, băi, ia uite-te. Nu știu dacă e... mi s-a părut că nu știu. Nu, dacă e mă observa. Jucător tu să-și... Ia tu ca să le faci eu. Ce? Vezi că v-ați ca bine? Parcă vezi mai rău. Bă, dacă se scudai, băi. Ui, continuă. Asta.
Ne trebuie? Ne trebuie pentru paturi? Eu da. Am de-abia 7. Da. Aici nu dăm difficulty sau un spider. Cred că vin încă acasă. Ești lângă mine. Ești lângă lavă. Că-i scara de dirt acolo. Da, prin tunelul ăsta. Dau timpul la tine. Ce? Nu ai văzut lava? Asta îmi cosese mie. De ce ești în EDR? Bă, m-aș omorâ. Da, hai mai repede. Și dacă nu dau, ce faci? Nu mai vin acasă. Am găsit altă parte de ăsta. Ziceai că-ți trebuie 12? Da. 10. Ca 2. Mamă, o să mai stau în mine că iubeță. O să mai și fie iubesc. Orice. 2 minute posibil. Mamă, 159. Torțe. Mă crezi la dificulty, dar nu dau. Aș da, dar nu prea. Bă, Darius, Golds, da, dar nu prea. Ați vede. 2 stacuri, șecuri. Diamond. 1, 2, 3, 4, 5 diamante. Și acasă am 13.
Să-ți dai tu TP la bine sau eu arăt eu? Da, așa că am găsit un spawner. E de scheleton. M-a dat la vechea casă. Sau? Sau, uite. Nu știu ce mai are. A? Zapre. Cai. Da, cai se hrănesc cu oase, bă. Da, mă. Păi de Golden Apple special. Și Golden Apple normal, ăsta e al meu. Nu e niciun al tău, asta am văzut la cuvântul. Dar eu o să-l au. Nu mă uit, ne trebuie. Și ăsta a fost episodul de astăzi, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și subscribe și toate cele.